Salutare, prieteni! Știți ce face grădinița un loc atât de fericit? Se numește comportament prosocial. Asta înseamnă să fii bun, să-i ajuți pe alții și să împarți. Imaginați-vă că aveți o cutie mare cu creioane colorate. Prietenul vostru vrea și el să coloreze, dar nu are creioane. Ce puteți face? Așa e. Împărțiți creioanele voastre. Când împărțiți, amândoi vă distrați împreună. Vă simțiți bine pe dinăuntru. Nu-i așa? Uneori, prietenul vostru s-ar putea să fie trist sau să cadă în timp ce se joacă. Puteți ajuta dându-i o îmbrățișare sau întrebându-l, ești bine? Să ajuți pe cineva să se simtă mai bine este tot comportament prosocial. Arată că îți pasă. Dar despre a face curățenie? Dacă toată lumea ajută la strângerea jucăriilor, clasa rămâne frumoasă și ordonată. Lucrul împreună face treaba ușoară și rapidă. Asta înseamnă să lucrezi în echipă. Amintiți-vă, chiar și micile acte de bunătate, cum ar fi să spui te rog, mulțumesc sau bravo, fac o mare diferență. Când ești bun și de ajutor și ceilalți vor să fie buni, e ca și cum ai răspândi raze de soare prin toată clasa. Așa că, data viitoare când sunteți la grădiniță, căutați modalități de a ajuta, de a împărți și de a vă pasă. Vă veți face prieteni noi și vă veți distra pe cinste. Pentru că atunci când lucrăm cu toții împreună, grădinița devine cel mai bun loc. Mulțumesc că ați ascultat, prieteni! Să ne amintim să fim superstaruri prosociale în fiecare zi.